Ok. Bună dimineața! Sper că mă auziți. Bine ați venit la webinarul nostru despre pachetul Omnibus și implicațiile lui asupra raportării de sustenabilitate. Vă mulțumim că ați ales să beți cafeaua cu noi, împreună cu noi în această dimineață. Menționez de la bun început că seminarul va fi înregistrat. Aș dori să prezint, la început, cine sunt speakerii acestui webinar. O să încep cu mine. Eu sunt Duminița Rușca, sunt directorul general al Stratos, o companie de consultanță de mediu și sustenabilitate. O să o am alături de mine pe Simona Anghel, colega mea care este project manager pe proiectele de sustenabilitate, și pe invitatul nostru, Codruț Nicolau. Codruț este fondator al Sustain Future, o firmă care face training și consultanță în zona de sustenabilitate. Codruț are o experiență impresionantă de 25 de ani ca bancher, inclusiv vicepreședinte executiv și director general adjunct. Apoi el a fost CEO de multinațională, deci are multă expertiză de business. Și l-am invitat pe Codruț deoarece el nu este un expert în sensul restrâns al cuvântului, ci pentru că interesul lui pentru sustenabilitate vine din preocuparea ca firmele să devină mai competitive. Aceștia suntem noi, cei care vă vom vorbi astăzi. Aș vrea să mai punctez câteva reguli ale webinarului. Deci, pe lângă faptul că este înregistrat, vom avea o prezentare de aproximativ 2 ore, incluzând și răspunsuri la întrebările pe care sperăm să ni le puneți și sperăm să putem să răspundem la ele. Întrebările se pot pune pe parcursul întregului webinar doar în secțiunea Q&A. Vă rugăm ca să avem acolo o centralizare. Iar la final vom selecta câteva întrebări în funcție de cât ne permite timpul, însă restul întrebărilor nu vor rămâne fără răspuns. Le vom colecta și le vom adresa într-un material separat care va fi transmis împreună cu prezentarea tuturor celor înscriși. Despre ce vom vorbi astăzi? Ne aflăm într-un moment esențial pentru raportarea de sustenabilitate. După ani de reglementări ambițioase, de la Pactul Verde European, la taxonomia Uniunii Europene și standarde de raportare, Comisia Europeană propune acum o pauză pentru adaptare, așa numitul pachet Omnibus. Ce aduce acest pachet? În esență, simplificare și amânare. IMM-urile listate și alte companii vizate de această directivă de raportare vor avea mai mult timp să se pregătească pentru raportare. Totuși, chiar dacă, să spunem că ritmul încetinește, direcția nu se schimbă. Riscurile climatice, presiunea din partea investitorilor, exigențele legate de principii de sustenabilitate, economie circulară, sunt în creștere. O să vedeți că o să discutăm mai departe pe parcursul seminarului, webinarului despre multe alte legi conectate sau conexe cu zona aceasta de sustenabilitate. Companiile care tratează sustenabilitatea ca un risc strategic, nu doar ca pe o obligație, vor fi cele care în viitor vor avea un avantaj competitiv. Astăzi vom explora aceste modificări, dar și ce rămâne esențial totuși pentru a construi un business sustenabil, indiferent de cadrul legislativ, dacă există sau nu există CSRD și când va reintra în vigoare. Pentru încălzire, aș vrea să vă propun o întrebare pe care o să o vedeți pe ecran. Răspunsurile dumneavoastră se vor vedea live pe ecran și vă invit să răspundeți la ea pentru a intra după aceea în prezentare. O să las câteva momente pentru răspuns.
Nu știu dacă se actualizează în timp. Bună dimineața și din partea mea, dar pare că suntem la prima oră a dimineții. Cafeaua încă n-am apucat să o bem. Da, păi de asta am și făcut comentariul cu cafeaua. Probabil că... Cine? Deci avem răspunsurile. Cred că și lipsa unui răspuns e de multe ori un răspuns. Nu știu dacă le vedem pe ecran. Au răspuns, cei mai mulți au răspuns că doresc să facă voluntar pași în sfera sustenabilității. Probabil de aceea sunteți și aici la acest webinar, din considerente de competitivitate. Mă bucură foarte tare acest răspuns. Următoarea, să zic așa, categorie este că sunt în sfera nu cunoaștem încă suficient acest cadru legislativ, ceea ce, din nou, iar este bine, că înseamnă că webinarul nostru are sens. Deci, ambele răspunsuri care sunt în top, să spun topul preferințelor, sunt acestea două și asta ne face pe noi să considerăm că am luat o decizie bună să facem această întâlnire, acest eveniment. Bun, e foarte, foarte interesant și o să vreau să intrăm în prezentare. O să mă ajute Simona cu slide-ul pe care, 2-3 slide-uri pe care nu vreau foarte mult să insistăm, dar trebuie să punem în context discuția de astăzi. În ultimii ani, Comisia Europeană a construit o întreagă arhitectură, să spun așa, de politici pentru tranziția verde. De asta și noi, când a apărut această propunere de omnibus, ne-am întrebat, ok, după atâtea și atâtea eforturi și după multe alte legi conectate cu acest subiect, de ce se întâmplă lucrul acesta? Și plecăm de la Pactul Verde European, care trasează obiectivul de neutralitate climatică. Până în 2030, Uniunea Europeană s-a angajat să reducă emisiile cu cel puțin 55% față de anul de referință 1990, iar până în 2050 își propună să atingă zero emisii nete de gaze cu efect de seră prin reducere și compensare. Deci acest obiectiv nu dispare, el va rămâne în continuare. O altă bornă, să spun așa, este taxonomia Uniunii Europene, care clasifică activitățile verzi sau maro și verzi și care ajută la direcționarea finanțărilor către tranziție ecologică. Băncile, investitorii, fondurile de investiții vor direcționa în continuare capitalul către activități care respectă criteriile de taxonomie, activități care sunt prietenoase cu mediul, să spun așa. Sunt 6 obiective de mediu. Dacă respecti măcar unul din aceste obiective, atunci ești în categoria de activitate verde. Raportarea conform directivei CSR include o secțiune dedicată taxonomiei în acest moment și, practic, companiile trebuie să declare ce procent din cifra de afaceri, investiții și cheltuieli este verde. Apar și standarde specifice și, desigur, directiva CSR, care introduce obligații clare de raportare pentru tot mai multe companii. Aceste obligații nu sunt doar niște căsuțe de bifat. Ele presupun procese interne, colectare de date și transparență, practic, publicarea acestui raport. Peste 15 state membre au transpus directiva în legislația națională, printre care și România. Toate acestea formează, prin urmare, un cadru care merge în direcția consolidării responsabilității companiilor. Dacă mă ajut, Simona, cu următorul slide, slide-urile evident sunt înapoi, te rog. Slide-urile
evident sunt doar așa ca și ghidaj. Eu o să încerc să vorbesc, să dau anumite detalii, pentru că altfel, dacă aș vorbi doar ce scrie pe prezentare, înseamnă că sunt în plus aici. Pachetul Omnibus. Pachetul Omnibus apare ca urmare a publicării raportului Draghi în septembrie 2024, un raport care vorbește despre competitivitatea Europei și care semnalează o problemă importantă, reglementarea excesivă. Așadar, Omnibus vine ca o corecție de, să zic, de ritm, nu de direcție. Nu se renunță la raportarea de sustenabilitate, ci se propun. Și aici o să o rog pe Simona să mă ajute cu următorul slide. Se propune amânarea unor termene, simplificarea unor cerințe considerate prea grele, prea împovărătoare, prea complicate, prea supra-birocratice, să spun așa, în special pentru IMM-uri. Pe 3 aprilie, Parlamentul European a votat, deci Comisia a propus, Parlamentul a votat în favoarea amânării. Și vom explica mai târziu, o să explice Simona ce înseamnă acest lucru, urmând să existe și un vot pentru modificarea unor praguri de raportare. Și ce conține concret pachetul Omnibus? Sunt două propuneri, cum spuneam mai devreme, una care amână cu 2 ani termenul de raportare pentru companii. De exemplu, în România, companiile cu peste 50 de angajați și cifră de afaceri de peste 50 de milioane de lei vor raporta nu în 2026, cum era inițial, ci în 2028. Într-adevăr, erau în acest, să zic, calup, erau 5600 de companii din România, care, și din perspectiva noastră, de oameni care ne preocupăm de acest subiect, într-adevăr, era foarte complicat să facă acest lucru, aceste 5600 de companii. Propunerea a doua propunere vizează simplificarea raportării. Se renunță la obligativitatea unor standarde sectoriale, se elimină cerința de asigurare rezonabilă în primii ani, rămâne doar asigurare limitată, adică auditorul verifică, să înțelegem un pic asigurarea rezonabilă, auditorul verifică, este un nivel mai ridicat, presupune o analiză profundă, documentată, solidă și mai riguroasă a datelor raportate, pe când asigurarea limitată înseamnă că auditorul trebuie să verifice niște erori evidente sau informații înșelătoare. Se reduc indicatorii de raportare cu aproximativ 25%, adică nu vor mai trebui raportate atât de multe date, vor trebui raportate mai puține și se stabilește un plafon pentru lanțul valorii care poate ajuta companiile să reducă din complexitate. Toate aceste măsuri vor fi supuse procesului legislativ european și transpunerii naționale. În România, cel mai devreme vom vedea aplicate aceste modificări spre finalul anului 2025. Până atunci, în România, cum spuneam, această directivă s-a transpus prin Ordinul de Ministru 85 din 2024, care obligă companiile, cele 5600 despre care vă spuneam mai devreme, să facă această raportare. În concluzie, aș spune că avem mai mult timp, dar nu mai puțină responsabilitate. Amânarea, practic, este noi o percepem ca pe și sperăm ca și dumneavoastră, ca pe o oportunitate de a construi mai bine, de a ne pregăti mai bine, de a pune la punct anumite procese de colectare a datelor, de a integra sustenabilitatea în deciziile strategice, făcând sens pentru companiile dumneavoastră, adică fără a avea, să spunem, o obligație iminentă sau o penalitate. Și poate mai important decât atât, a spune că raportarea rămâne o temă majoră pentru business, nu doar pentru conformare, ci pentru competitivitate. Raportarea nu trebuie să fie scopul în sine. Aș vrea să o introduc pe Simona în această discuție pentru următoarele slide-uri, rugând-o să ne spună ce detalii ne poate da cu privire la modificările propuse de pachetul Omnibus. Eu am făcut un cadru general, Simona o să povestească un pic mai mult
Da, eu o să prezint un picuț ca să înțelegem mai bine exact cine trebuia să raporteze până în acest moment conform directivei CSRD și cum se modifică acest domeniu de aplicare pentru anii viitori. E un slide. Da, este destul de complex. O să încercăm să-l decriptăm pentru dumneavoastră, de aceea suntem aici și v-am zis, altfel trimiteam prezentarea pe e-mail și... Da, colega mea v-a prezentat un pic faptul că sunt două propuneri și ambele vin cu anumite modificări în ceea ce avem în acest moment. Înainte să încep să prezint exact în detaliu, aș vrea să menționez că CSRD-ul și, bineînțeles, și transpunerea realizată la nivel național era menită să se aplice în cascadă. Adică, în primul val se aplica anumitor companii. Mai specific, se aplicau acelor companii care, tehnic vorbind, erau entități de interes public. Adică sunt companii listate la bursă sau poate sunt companii cu acționariat din partea unui stat membru. Deci vorbim de acele companii care, practic, sunt și cele mai vizibile la nivel economic. Pentru acest prim val, directiva CSRD se aplica numai în cazul în care acea companie sau poate grupul de companii aveau mai mult de 500 de angajați la un nivel consolidat și trebuia să respecte de asemenea unul din celelalte două praguri financiare. Și aici mă refer la o cifră de afaceri și total active. Avem însă o ușoară diferență între ceea ce găsim la nivel european prin CSRD și ceea ce vedem transpus la nivel de România. Mai exact, la nivel european vorbim de o cifră de afaceri de 500 de milioane de euro sau un total active de 500 de milioane de euro. România a fost un pic mai ambițioasă în transpunerea sa pentru primul val pentru aceste entități de interes public și a zis că ea vrea ca companiile care au peste 500 de angajați să respecte fie cifră de afaceri de 50 de milioane de lei, fie total active de 25 de milioane de lei. Deci noi nu vorbim în euro, vorbim în lei. Pur și simplu transpunerea directivei s-a făcut prin trimiterea către pragurile de mărime financiară din legislația din România, așa cum le avem acum. Iar legislația noastră este un pic mai extinsă ca și domeniu de aplicare față de ce vedem la nivel european. Ce vine Omnibusul și ne propune prin documentul 80, vine și spune că, prin documentul 81, îmi cer scuze, vine și spune că acum aceste entități de interes public raportează numai dacă respectă unul din cele două criterii financiare, care ca și cifre au rămas aceleași, adică ori ai 50 de milioane de euro cifră de afaceri, ori total active 25 de milioane de euro, dar avem și un criteriu obligatoriu, care te poate include sau te poate exclude de 1000 de angajați. Adică, în primul și în primul rând, te uiți să vezi câți angajați am eu în companie sau la nivel de grup consolidat. Dacă am peste 1000 de angajați, atunci mă uit și văd dacă respect ori cifra de afaceri, ori totalul de active. Dacă respect una dintre aceste două și am și 1000 de angajați, înseamnă că sunt obligat să raportez. Aceste companii din valul 1 deja le vedem ieșind public cu rapoarte, pentru că valul 1 se aplică începând cu anul financiar 2024. Și am și observat în piață că au început să apară rapoarte de la companii precum MedLife sau poate Arobs, care sunt listate la bursă. De asemenea, și unele companii de stat au publicat aceste rapoarte sau urmează să publice rapoartele de sustenabilitate. Unde vedem, în schimb, o modificare foarte mare este la valul 2. La valul 2 vorbim practic de o plajă foarte largă de companii. Aici nu mai contează dacă ești listat la bursă sau ești companie de stat. Deci nu mai există acest criteriu de entitate de interes public. Ci te uiți strict începând cu valul 2, care în acest moment, conform CSRD-ului, așa cum este transpus în legislația românească, începe cu raportarea anului financiar 2025, deci anul curent în care suntem. Și te uiți să vezi, bineînțeles, dacă respecti unul din cele 3 criterii
ori de angajați, ori financiară. Spre deosebire de primul val, numărul de angajați nu mai este obligatoriu, ci pur și simplu te uiți să vezi dacă faci parte din categoria de entitate mijlocie sau mare, în cazul României. Adică, ori ai 50 de angajați cu 50 de milioane de lei cifră de afaceri, ori ai 50 de milioane de lei cifră de afaceri cu 25 de milioane de lei total active. Ori invers, active cu angajați. Deci dacă respectai două din cele trei criterii, trebuia să faci raportarea începând cu anul 2025. La nivel european însă, pentru că, repet, noi în România suntem mai ambițioși față de ce găsim la nivel european, criteriile sunt un pic diferite. Cele financiare, bineînțeles, devin în euro versus lei, iar numărul de angajați este de 250. Practic, Comisia Europeană își dorea ca doar companiile mari să facă această raportare de sustenabilitate. Ce vine prin omnibus? Avem acel prag pe care Uniunea Europeană își dorește să-l implementeze prin documentul 81 de 1000 de angajați. Deci, la fel ca și în cazul valului 1, în primul și în primul rând te uiți să vezi ce număr de angajați ai la nivel de grup sau la nivel de companie. Și abia dacă respecti acel prag pe care Uniunea Europeană în acest moment își propune să-l stabilească la 1000 de angajați, te uiți să vezi dacă respecti celelalte două criterii financiare, ori cifre de afaceri, ori total active. Deci pentru valul 2 lucrurile sunt un pic mai simpliste și ne putem da seama destul de rapid dacă trebuie să raportăm acest pe CSRD sau nu. De asemenea, Uniunea Europeană avea și un val 3. În acest moment, acest val 3 se aplica întreprinderilor mijlocii și mari care sunt de interes public, adică, repet, listate la bursă sau poate companii de stat. Însă, prin propunerea 81, mai exact prin introducerea acestui prag de 1000 de angajați, practic ei nu mai au această obligație de raportare, da? Pentru că cred că putem fi de acord că o entitate mică nu poate să aibă 1000 de angajați. Deci din start ei sunt excluși și acest val 3 nu va mai exista dacă omnibusul va fi implementat așa cum este astăzi. Mai există de asemenea și un val 4. Acest val 4 se aplica din anul 2030 cu raportarea anului fiscal 2029, aplicabil companiilor care nu au sediul în Uniunea Europeană. De exemplu, compania Meta, pe care o știm, este Facebook. Ea ar fi raportat abia începând cu anul 2029 și numai dacă îndeplinea și ea anumite criterii financiare. Aceste criterii financiare, spre deosebire de ce am prezentat în trecut, sunt un pic diferite. Companiile non-UE, ca să fie obligate să raporteze, trebuie ca în ultimii 2 ani financiari, deci în fiecare din ultimii 2 ani financiari, să aibă o cifră de afaceri mai mare de 150 de milioane de euro. Deci nu ne mai uităm doar la ultimul financiar, dacă suntem o companie non-UE, ne uităm la ultimii 2 ani financiari și vedem dacă respectăm această cifră să vedem dacă depășim această cifră de afaceri. De asemenea, în cazul acelor companii non-UE care respectă acest criteriu financiar pentru cifra de afaceri, dar care în Uniunea Europeană au o sucursală, trebuie să mai verifice dacă respectă un criteriu. Și anume, pentru o sucursală, trebuie să verificăm dacă în ultimul an financiar ea a avut o cifră de afaceri mai mare de 40 de milioane de euro. Deci sunt foarte multe cifre care se învârt, foarte multe cifre financiare, foarte multe situații care te pot include sau exclude. Deci poate fi ușor confuz în anumite situații. Pentru acest val 4, bineînțeles și aici o să fie o amânare de 2 ani, tot așa urmând ca aceste companii să raporteze abia din 2030. Și, bineînțeles, se va introduce și pentru ele pragul de 1000 de angajați. Deci, vedem, practic, Omnibus își propune să vină cu acest prag de 1000 de angajați pentru toate companiile. Deci, primul lucru pe care îl facem este să verificăm numărul de angajați și abia apoi verificăm cifrele financiare ale companiei să vedem dacă ne includem sau excludem. Ce ne aduce propunerea 81? Pe lângă acei 1000 de angajați care practic va restrânge domeniul de aplicare, la nivel european își propune să restrângă de la 50.000 de companii la sub 7.000 de companii.
Iar pentru România, de la 5.500, înțelegem că sunt doar vreo câteva sute, 200-300 de companii care vor rămâne dacă acest prag de număr de angajați va fi adoptat. De asemenea, își dorește să simplifice un pic standardul de raportare, da? Pentru că în acest moment acest standard, noi îl numim unul singur, însă el este spart în 12 secțiuni, poate conține undeva la peste 1200 de indicatori, adică 1200 de întrebări la care să răspundem. Și își dorește să simplifice un pic cu 25%, asta înseamnă că vom ajunge să avem undeva la 900 de indicatori și să ne concentrăm mai mult pe cifre și să lăsăm mai deoparte partea descriptivă, narrativă, vorbe frumoase și așa mai departe. Adică să ne concentrăm efectiv pe lucruri obiective în raportarea de sustenabilitate. De asemenea, își dorește să elimine standardele sectoriale pe care își dorea să le aducă în implementare începând cu vara anului viitor. De exemplu, vreau să facă un standard specific pentru zona de agricultură, unul pentru zona de oil and gas și așa mai departe, specific pentru acele sectoare care au un impact foarte mare asupra climei. Vor de asemenea să limiteze raportarea de pe lanțul valoric și când zic lanț valoric mă refer la cifre și informații de la furnizorii noștri și de la partenerii noștri, adică ceea ce găsim în afara organizației, pentru că raportarea de sustenabilitate nu se raportează doar la noi, ci se raportează un pic și la ce relații avem noi cu cei din jur și vor să introducă și acolo un prag de 1000 de angajați. Adică eu, companie, dacă raportez pe zona de sustenabilitate conform CSRD-ului, nu pot să-i cer date furnizorului meu sau clientului meu decât dacă și el la rândul său are peste 1000 de angajați. Ideea este să se reducă un pic încărcătura administrativă pentru furnizori și pentru clienți în acest context al CSRD-ului. De asemenea, vor să pe zona de dublă materialitate, și aici mă refer la o analiză care se realizează la începutul raportării, în așa fel încât să ne dăm seama care anume este impactul nostru, unde putem noi face lucruri de impact asupra lanțului nostru valoric, nu se modifică absolut deloc, ci rămâne acea analiză din interior spre exterior, adică să vedem ce impact avem noi asupra celor din jur și să vedem de asemenea și care este impactul mediului și societății asupra noastră, adică să vedem un picuț cam care sunt riscurile și oportunitățile companiei noastre în aceste noi contexte, poate de schimbări climatice, poate de comunități care au nevoie din partea noastră. De asemenea, și pe partea de audit, cum a spus și colega mea mai devreme, o să rămână un audit mai simplist, pentru că odată ce ai obligația de a raporta conform CSRD-ului, nu poți publica raportul decât după ce l-ai auditat. Este același sistem pe care îl întâlnim și la raportarea financiară anuală. Da? Deci rămâne în forma aceasta de audit simplificat. De asemenea, documentul 81 își dorește să simplifice și taxonomia Uniunii Europene. În acest moment, domeniul de aplicare al taxonomiei Uniunii Europene este același cu CSRD-ul. Adică, dacă tu trebuie să raportezi conform CSRD, în mod automat trebuie să raportezi și acele procente de activități verzi conform taxonomiei. Și poate fi destul de complex să îți dai seama exact și să-ți faci o analiză și să determini procentul respectiv. Așa că vor să introducă și aici acel prag de 1000 de angajați și de asemenea să mai introducă încă un prag financiar de 450 de milioane de euro, cifră de afaceri. Deci dacă ai peste 1000 de angajați și ai o cifră de afaceri peste 450 de milioane de euro, trebuie să faci raportarea pentru activitățile verzi. Rămâne, bineînțeles, opțiunea pentru cei care nu respectă aceste praguri să facă o raportare voluntară. Ca și mod de raportare, în acest moment, odată ce ai această obligație de raportare, tu trebuie să răspunzi la toate întrebările din taxonomie. Omnibus își propune însă să simplifice și această cerință și să nu fii nevoit să răspunzi la tot. De exemplu, pentru a determina procentul de activități verzi pe zona de cheltuieli operaționale, poate fi destul de complex să-ți dai seama exact care sunt cheltuielile respective, pentru că acolo sunt niște cerințe foarte clare cu privire la ce anume poți să iei în considerare și ce nu.
Iar Uniunea Europeană își dorește să ne lase, de exemplu, să spunem procentul de activități verzi doar pe cifra de afaceri, dacă pe acela l-am putut determina, sau poate doar pe cheltuielile de capital. Depinde, în funcție de cât putem să prezentăm, cu, bineînțeles, o promisiune că anul viitor vom veni cu mai multe informații. Acele procente pe care noi le raportăm, ele ajung la bănci, în primul și în primul rând, încă taxonomia, asta este utilitatea ei în principal. Odată ce ai procente de activități verzi, băncile îți pot oferi criterii de finanțare mult mai favorabile, de exemplu o dobândă mai mică. Și ele iau procentul respectiv și îl includ în ceea ce tehnic se numește procentul GAR, ca să fie foarte simplu. Denominalizare. Așa, Green Asset Ratio. Așa. Sunt cu emoții un pic. Acum, în acest moment, așa cum este taxonomia, obligă băncile să includă procentele în GAR, însă Omnibus își propune să simplifice și acest lucru și să nu fim nevoiți ca toți să fim incluși în acest GAR. Deci vor să simplifice un picuț atât pentru societățile care raportează taxonomia, dar și pentru băncile care preiau acele procente și își fac niște calcule interne. Și, bineînțeles, pe scurt, analiza pe care o faci în așa fel încât să determini procentele se simplifică și ea. Își doresc o simplificare de 70% a criteriilor de analiză. Ce s-a întâmplat mai concret pe aceste două propuneri pe care Uniunea Europeană le-a făcut? În primul și în primul rând s-a votat pe data de 3 aprilie această amânare cu 2 ani, atât pentru CSRD cât și pentru diligența necesară privind sustenabilitatea, asta fiind o directivă care făcea referire la companii foarte, foarte mari multinaționale. Deci pentru acestea s-a stabilit deja această amânare și o să o vedem transpusă în legislația națională până la finalul anului. De asemenea, pentru zona de CSRD, amânarea s-a întâmplat cu 2 ani, așa cum spuneam, deci nu mai raportăm începând cu anul fiscal 2025, ci raportăm începând cu anul fiscal 2027, dacă, bineînțeles, respectăm criteriul cu numărul de angajați. Iar pentru IMM-urile listate, tot așa s-a amânat cu 2 ani. Pe zona de directivă care face referire la zona de lanț valoric, transpunerea în legislația națională s-a amânat până anul viitor, pentru că și pe directiva respectivă Uniunea Europeană vrea să vină cu câteva modificări în ceea ce privește numărul de angajați, vor să-l crească de la 3.000 la 5.000 de angajați și prima raportare să se facă pentru anul fiscal 2028. Bineînțeles, raportul fiind publicat în 2029. Toate aceste modificări vor intra în vigoare abia după ce vor fi publicate în jurnalul oficial al Uniunii Europene și abia după ce vor fi transpuse la nivel național. Iar urmează, bineînțeles, și simplificarea Omnibus 2, adică acel prag de număr de angajați care urmează să fie negociat, pe care ne așteptăm să-l vedem transpus în legislația națională undeva în anul 2026. Acum că aveți o imagine un pic mai clară asupra modificărilor care vin prin această directivă Omnibus, am vrea să aflăm un pic cam care este percepția voastră despre ele și o să vedeți o întrebare în curând pe ecran. Și o să acord, bineînțeles, și un pic timp, un minut, ca să răspundeți la ele.
Ok, văd că deja avem 27 de răspunsuri și că feeling-ul este de optimism. Practic, susținem aceste schimbări și ne permite să ne organizăm cumva. Mă bucur că îl văd și noi suntem de aceeași părere. Raportarea poate fi destul de complexă, mai ales din perspectiva standardelor și mai ales și din perspectiva auditării. Chiar ne permite un pic mai mult timp să înțelegem mai bine și să ne pregătim mai bine pentru acest subiect. O să o las pe colega mea, Luminița, să ne prezinte un pic cam care sunt recomandările pe care ai putea să le faci pentru companii acum că avem acești 2 ani de pregătire. Rolul meu astăzi aici este cumva să vorbesc, nu știu dacă, nu vreau să vorbesc doar despre directive. Aș vrea să vorbesc despre realitate și nu aș vrea să vorbim doar despre CSRD și despre Omnibus. Aș vrea să vorbim despre realitate, iar realitatea pentru noi este simplă și sper ca la final să fiți în asentimentul meu că CSRD-ul nu este începutul și nici sfârșitul sustenabilității. El este doar o parte vizibilă, structurată, am mai spus și mai devreme, a unei teme mult mai complexe, care deja influențează operațiunile companiilor. Adică vedem deja băncile care își constituie mecanisme de acordare, de identificare a riscurilor pe baza acestui cadru general de Environmental Social Governance. Prin cerințe, vedem în legislații naționale, europene, prin cerințe sectoriale și poate cel mai important prin așteptările reale ale pieței și ale finanțatorilor. Deci, CSRD ne oferă un cadru de raportare. Da, ne obligă să ne uităm la impacturile noastre, să colectăm date, să fim transparenți. Dar chiar dacă mâine se elimină CSRD-ul și pentru mulți deja s-a eliminat, pentru că vedem această concepție, ok, am scăpat, companiile au totuși și alte obligații. Și o să încerc să listez câteva dintre legile care sunt în vigoare sau regulamentele care vor apărea. Și menționez aici că noi avem o listă foarte mare, de vreo 31 de pagini de legislație pe care o să vă punem la dispoziție împreună cu această prezentare și cu răspunsurile la întrebările pe care nu le vom putea adresa. Și o să încerc să fac așa, să dau niște exemple relevante. Avem, să spunem, pe zona de mediu, avem o lege privind emisiile industriale. Dacă ai o fabrică sau un proces tehnologic, te vizează direct. Este legea 278. Nu vreau să intru neapărat în numere. Avem o lege privind calitatea aerului, care influențează inclusiv șantierele de construcții, zona auto. Avem o lege a apelor de interes pentru orice industrie care utilizează resurse hidrice sau evacuează ape uzate. Avem legea deșeurilor, extrem de aplicabilă în zona de retail, logistică, industrie prelucrătoare sau în construcții. Toate aceste legi există și se aplică în acest moment în timp ce noi vorbim. Da? Deci chiar dacă firma nu este încă obligată sau nu va fi obligată să se conformeze cu această raportare de sustenabilitate. Mă gândesc acum la industria auto. Știu și mă bucur că sunt în această întâlnire companii din industria auto. Sunt afectate de regulamentul european privind bateriile. Dacă produci, comercializezi sau utilizezi vehicule electrice. Există cerințe de trasabilitate pentru lanțul valoric, care vor fi mai greu de evitat în viitor, chiar dacă momentan sunt voluntare. Avem lege privind corupția în achiziții publice. O lege care este foarte relevantă pentru producători de echipamente originale în contextul, din nou, al industriei auto.
Avem foarte important directiva care va deveni regulament de ecodesign, economie circulară. Multe piese, multe materiale vor trebui regândite pentru a fi reutilizabile. În zona de construcții avem producție de materiale care e vizată de legislația privind emisiile industriale, dar și de cele privind poluarea fonică, poluarea aerului. La fel, în șantiere, în construcții se aplică și nu numai legea privind sănătatea și securitatea în muncă, dar și legea calității aerului. Vorbim de reciclare, vorbim de reabilitare. În acest moment există obligații legate de gestionarea deșeurilor din construcții și demolări. Vedeți că auzim tot felul și nu avem total acces, dar vorbim permanent de infringement, vorbim permanent de faptul că nu respectăm anumite legi și toate acestea o să vină cu niște costuri către noi, către oamenii de rând, pentru că companiile nu sunt doar o siglă și un website. Suntem noi, oamenii, mulți ca noi care suntem prezenți aici. În zona de guvernanță avem legea care spune că orice subcontractare intră sub lupa practicilor comerciale. Avem lege privind întârzierile la plată. Deci nu vorbim, avem tendința să ne concentrăm foarte mult pe partea de environmental. Bineînțeles, este o componentă importantă. Pe zona de energie regenerabilă avem impactul asupra biodiversității, care este esențial. Da? Avem legi naționale privind ariile protejate. Orice proiect de energie regenerabilă trebuie să aibă o evaluare a impactului asupra climei. Și nu trebuie să uităm că multe dintre aceste companii, dintre companiile pe care poate le reprezentați, se califică drept activități verzi în taxonomia UE, deci vor trebui să demonstreze o contribuție semnificativă, fără prejudicii aduse altor obiective, da? Pe principiul do not significant harm. Avem în producție. Desigur, se aplică și aici legea emisiilor, legea apelor, legea deșeurilor și, foarte important, monitorizarea poluării, calcularea amprentei de carbon. Este o cerință aproape obligatorie cu sau fără CSRD. Vorbim, de exemplu, când vorbim de amprentă de carbon, vorbim de CBAM, mecanismul de ajustare a carbonului la frontieră. Da? Deci aici acesta este a intrat deja în faza de raportare obligatorie, va trebui să declari și să plătești pentru emisiile incorporate în produse. CBAM înseamnă că dacă nu știi exact ce emisii ai în produsul tău, cineva din lanțul tău de aprovizionare va trebui să le declare și vor apărea costuri pe tot lanțul. Așadar, sustenabilitatea, cum spuneam, nu este doar de conformare. Ar trebui să fie o strategie sau strategia de business ar trebui construită pe aceste principii. Este o strategie de piață, este o analiză a riscului financiar și un diferențiator în viitor dacă ne referim la competiție, competitivitate, un cuvânt care e pe limba tuturor în acest moment. Sunt foarte multe legi și sunt legi și în zona de social. Vorbim despre legea privind sănătatea și securitatea în muncă, vorbim de codul consumului. În industrii precum retail, automotive, în construcții, presiunile sociale sunt foarte mari, inclusiv cu privire la relația cu comunitățile locale. Pe guvernanță, avem senzația că, da, dom'le, am făcut niște proceduri, avem o structură, avem o organigramă, e foarte bine, știm să facem, toată lumea știe să facă guvernanță. Dar avem niște legi foarte specifice care ne spune cum să facem aceste lucruri. Legi privind protecția avertizorilor de integritate, privind lobby-ul și sponsorizările, privind plățile comerciale întârziate, foarte relevantă, o lege foarte relevantă pentru industrie și pentru construcții. Toate aceste legi, menționez, sunt în vigoare și sunt independente de directiva de raportare. Spuneam că o să vă trimitem o listă, este foarte mare, sperăm să vă fie de foarte mare ajutor, mai ales pentru companiile care poate nu au, nu știu,
departamente juridice sau, nu știu, case de avocatură, eu cred că va fi foarte utilă. În concluzie, în loc să privim pachetul Omnibus ca o pauză, ar trebui să-l privim ca o fereastră de oportunitate. Poate nu trebuie să raportăm chiar acum, sau mai mult ca sigur că nu trebuie să raportăm chiar acum. Nu știu din ce unghi privim acest aspect. Însă, multe legi, trebuie să țineți minte că multe legi sunt deja aplicabile și toate acestea, practic, s-ar subsuma acestei raportări, pentru că realmente nu ai ce să raportezi dacă nu faci lucruri. Deci cumva trebuie început cu a face și după aia în mod firesc să și raportezi. Și vorbim de amprentă de carbon, vorbim de o dublă materialitate, de exemplu, care e o analiză foarte interesantă, care un risk assessment foarte aprofundat, pe care orice companie care se vede și se proiectează peste 10 ani în piață ar trebui să-l facă. Regulamentele Uniunii Europene, precum cel privind bateriile, ambalajele, pe zona de produsele cu muncă forțată, se aplică direct. Deci ele nu mai așteaptă transpunere. Tendința Comisiei Europene în următorii 3 ani este să dea mai degrabă regulamente decât directive. Deci ele nu vor mai avea un an jumate sau câți ani, cât timp, o grămadă de timp la dispoziție țările membre să-l transpună. Deci se transpune instantaneu. Și nu uitați că mai ales clienții, băncile, investitorii vor cere în continuare să livrăm. Adică bulgărele deja s-a creat, nu prea mai poți să-l topești. Chiar dacă nu prea mai avem iarnă, ăsta chiar e un bulgăre care e mult mai solid așa decât ce vedem acum că nu se întâmplă cel puțin în București. Eu sufăr de lipsa iernii și cred că înțelegeți de ce. Da? Nu mă bucur când nu ninge, pentru că schimbările astea climatice chiar ne fac rău tuturor. Deci, investitorii vor cere să livrăm nu doar date, ci dovezi de sustenabilitate clară, dovezi de unde ai colectat datele, cum le-ai colectat, ce faci cu ele, faci amprentă de carbon, ok, dar ce faci cu amprenta aceea de carbon? Trebuie să-ți faci o strategie de diminuare a amprentei de carbon. Deci, indiferent că suntem în industria auto, în energie, în construcții sau în retail, încurajarea noastră este să nu se privească sustenabilitatea doar ca un raport, ci ca un model operațional. Și acum, practic, este un timp și un moment în care să se pună niște baze solide, să ne uităm în oglindă și să ne întrebăm dacă suntem poate pregătiți sau vrem să fim pregătiți, să fim mai competitivi într-o economie în schimbare. Vedeți ce se întâmplă în toată lumea, că nu este doar despre o raportare. Și mă opresc aici pentru că, de dragul timpului, pentru că mai avem multe subiecte interesante pe care Simona Codruț o să vi le spună și să avem timp și pentru întrebări. Și pentru că vorbim de întrebări, o să vă mai punem, vă mai deranjăm acum, ne permitem să vă mai deranjăm cu o întrebare, e penultima, da? Deci o să mai fie încă una, după care puteți să ne bombardați dumneavoastră cu întrebări, să vă răzbunați, să zic așa, pe noi. Și lăsăm un pic de timp din nou. Îl avem, Andrada? Cred că putem să... Nu? Dar să-l vedem aici. Așa. Cred că mă uit în sus în loc să mă uit în jos. Gata.
Da. Îmi șoptește Simona. View results. View results. Da. Mulțumesc, Simona. Da, ce înseamnă să ai colegi mai tineri, așa, mai tehnici, mai care s-au născut cu calculatorul. Da, întrebarea era care sunt obiectivele principale ale organizației dumneavoastră în ceea ce privește sustenabilitatea și, din nou, sunt foarte plăcut, adică ne surprinde plăcut că foarte puțini, aproape nimeni, spun că nu avem obiective stabilite în sensul acesta. Cei mai mulți dintre dumneavoastră spun că obiectivul este consolidarea unui avantaj competitiv, reducere de costuri, energie regenerabilă, ce am spus, identificare de noi piețe, e grozav, identificarea și gestionarea în mod strategic a riscurilor și oportunităților, din nou este un răspuns preferat, și conformarea legislativă. Da, și conformarea legislativă, sper acum, după povestea mea, care poate a părut un pic dramatică, dar nu ăsta a fost sensul, ci a fost în sensul de a face să conectați un pic informațiile sau să le decuplați și de faptul că nu vorbim doar despre o raportare. Și, într-adevăr, conformarea legislativă, de asta am și spus-o, și nu am spus conformarea cu CSRD, am spus conformarea legislativă pentru că conformarea legislativă înseamnă tot ceea ce v-am povestit, nu tot, o parte din ceea ce v-am povestit mai devreme. Și vă mulțumim pentru că ați răspuns și răspunsurile chiar ne încântă. Și acum o să dau cuvântul din nou Simonei, pentru că am vorbit despre, grosomodo, despre riscuri. Și care este, aș vrea să intre un pic, Simona, în subiectul acesta și să ne explice care este costul inacțiunii pentru o companie. Și, bine, pentru noi, pentru oameni, spuneam mai devreme, manageri, angajați, clienți ai companiilor, în definitiv, pentru noi ar trebui să facem lucrul acesta, compania fiind doar un cui, da? Certificat la Registrul Comerțului. Da? Da, acest cost al inacțiunii reiese într-un mod care ne impactează în mod direct atât compania cât și pe noi, în primul și în primul rând din zona de schimbări climatice. Tot acest carbon pe care îl emitem prin activitățile pe care le desfășurăm impactează modul în care planeta își autoreglează anumite sisteme de sănătate. Da? Așa cum noi avem un sistem de imunitate și planetariu, un propriu sistem, un ecosistem care depinde de respectarea anumitor praguri. În primul și în primul rând, vedem cu toții că iarna devine din ce în ce mai micuță, avem doar câteva perioade foarte scurte de zăpadă și atunci când vine peste noi într-un mod foarte extrem. De asemenea, mai sunt și aceste fenomene meteo extreme din perioada de vară, vedem inundații, vedem tornade, vedem tot felul de vânt puternic care ne strică atât partea de infrastructură cât și partea de sănătate, ne poate accidenta. De asemenea, odată ce temperaturile cresc, securitatea noastră alimentară este amenințată. Da? Agricultura este prima impactată de aceste schimbări climatice. Știm cu toții că, mai ales în România, agricultura depinde de cât de frecvente sunt ploile. Noi avem această problemă, din păcate, a lipsei infrastructurii de irigare și atunci suntem foarte expuși la acest risc. De asemenea, pentru noi ca și oameni, pentru că nu doar companiile sunt impactate, pentru noi ca și oameni încep să apară probleme de sănătate. Da? Cu cât valurile de căldură sunt mai frecvente și mai extreme, cu atât noi avem probleme și apar afecțiuni cardiace, afecțiuni pulmonare, nu mai reușim să ne reglăm biomul intern așa cum ar trebui. Și asta, bineînțeles, ne duce în niște situații un pic dificile în care ne obligă, practic, să ne restructurăm societatea și economia în așa fel încât să ne adaptăm la noile condiții. Am văzut, de exemplu, anul trecut, în 2024, pe timp de vară, canalul Panama nu avea destulă apă în așa fel încât să asigure un flux continuu pentru vasurile care doreau să treacă pe acolo.
și întreg lanțul economic, întreg comerțul internațional a fost afectat și încetinit datorat acestei dificultăți. De asemenea, vedem și acțiuni locale, politice, poate, care sunt luate și implementate într-un mod reactiv. Ele nu sunt gândite înainte de a fi implementate, din simplu motiv că toate aceste lucruri vin uneori peste noi foarte, foarte rapid și nu reușim să le analizăm în detaliu înainte să le și aplicăm. Și atunci aplicăm așa cum considerăm de cuvință la momentul respectiv. Cu toate acestea, vedem însă că modul sau ritmul în care adoptăm principiile de sustenabilitate este foarte scăzut. Și îl vedem pentru că, în primul și în primul rând, există diverse dezbateri la nivel internațional care ne ridică semne de întrebare și atunci devenim un pic sceptici față de zona de sustenabilitate și considerăm că este un subiect care ne va costa foarte mult. Da? Avem această tendință de a supraestima costurile, fără să vedem în fapt că implementarea principiilor de sustenabilitate ne poate aduce reducere de costuri. Avem, de exemplu, subiectul economiei circulare, care ne cere să fim un pic mai atenți cu resursele pe care le folosim, să le optimizăm și să folosim absolut tot ceea ce putem. Asta în mod direct și imediat se traduce în niște reduceri de costuri operaționale. Deci nu este vorba doar de a cheltui pentru a implementa principii de sustenabilitate, ci putem face lucruri în mod gratis și chiar să câștigăm anumite lucruri din sfera aceasta. Bineînțeles, există și această rezistență la schimbări pe care cu toții o avem și toate aceste lucruri ne încurcă un pic în implementare. Trebuie totuși să ținem cont de faptul că există niște riscuri viitoare, pe care le-am și menționat. Pe lângă partea legislativă, sunt și riscurile fizice pentru pagubele pe care le vom avea datorate fenomene meteo extreme. Există de asemenea din ce în ce mai mult și niște riscuri reputaționale, da? Investitorii, de exemplu, vor să știe un pic mai concret ce facem noi în sfera aceasta. Există și clienți care se uită și aleg produse în funcție de cât de sustenabilă este compania, da? Se poate uita pe un raport de sustenabilitate pe pagină sau poate pe spoturi publicitare care vorbesc despre sustenabilitate. La nivel de piață vedem că încep să apară, de exemplu, coduri de conduită al furnizorului care cer și suntem întrebați de anumite aspecte ce facem noi, de exemplu, pe zona de schimbări climatice. Avem o amprentă de carbon măsurată? Dacă da, ce facem cu ea? Avem un plan de reducere a amprentei de carbon, da sau nu? Și mai mult vedem și situații în care aceste criterii apar încă din momentul licitației. Iar dacă tu nu ai un raport de sustenabilitate sau poate nu ai o amprentă de carbon măsurată sau nu ai făcut o dublă materialitate, dau un exemplu, nu ești ales ca și partener pentru compania respectivă. Deci avem aceste riscuri cumva care vin din mai multe sfere. De asemenea, pe zona financiară avem un risc care se va transpune pe un termen mediu sau lung. Vedem, de exemplu, sectorul asiguratorilor, că este din ce în ce mai neliniștit în ceea ce privește fenomenele meteo extreme. Și vedem că toți asiguratorii mari, de exemplu Allianz, spunea recent că pentru el tot ce înseamnă fenomene meteo extreme s-ar putea să ajungă la un moment dat în care să nu mai poată asigura. Adică infrastructura care se găsește, de exemplu, pe zona costieră, să fie cu un risc financiar ridicat și să refuze să asigure proprietățile respective. Vedem asta în zona costieră a Americii în acest moment. Deja oamenii încep să-și vadă cum proprietățile scad în valoare și nu își mai pot asigura. Deci, practic, acolo este o pierdere a banilor în mod direct. Ce putem face însă pe termen scurt în așa fel încât să abordăm aceste riscuri pe termen mediu și lung? Putem să plecăm de la o analiză, bineînțeles, facem analiza dublei materialități care ne arată un picuț care este impactul nostru, care sunt riscurile noastre și care sunt oportunitățile. Asta este prima și cea mai important lucru pe care îl putem face pentru a vedea un picuț exact cum ne impactează pe noi subiectul sustenabilității. Odată ce ne-am dat seama care sunt riscurile, care sunt oportunitățile, bineînțeles trebuie să și facem ceva cu ele. Cum le abordăm, cum le reducem, cum profităm de ele. Da? Deci trebuie să ne facem o strategie. Și ca parte a acestei strategii trebuie să ne asigurăm că îi implicăm pe toți.
Pentru că în subiectul sustenabilității nu vorbim doar cu departamentul de mediu, nu vorbim doar cu departamentul financiar. Noi, practic, atunci când deschidem acest subiect, trebuie să vorbim cu toate departamentele și să aplicăm aceste principii la un nivel holistic, în întreaga companie. În așa fel încât să putem integra aceste riscuri și oportunități în întreaga guvernanță a organizației noastre. Astea sunt costurile inacțiunii, așa cum cei de la World Economic Forum le-au prezentat în raportul lor, pe care o să-l puteți accesa odată ce primiți această prezentare. Și o să-l rog acum pe Codruț te rog frumos să-ți dai un pic pălăria actuală jos, să o pui fie pe cea a unui CEO de multinațională sau cea a unui director financiar adjunct, să ne spui cum vezi tu situația actuală. Doamnelor și domnilor, bună ziua! Mulțumesc frumos, Simona, mulțumesc frumos pentru invitație și cred că înainte de toate trebuie să fac o mărturisire. Lumea mă prezintă deseori ca expert în sustenabilitate, reziliență, risk management, dar cred că înainte de toate eu cred că sunt un om de business și așa cum spunea și Luminița, faptul că am fost 25 de ani bancher și apoi și mulți ani în birouri executive, management executiv sau în consiliu de administrație, de fapt îmi dă această pălărie de business. Și mai trebuie o mărturisire. Cred că Sustain Future este o firmă de training, de consultanță în reziliență, ESG, sustenabilitate, risk management, cum vedem noi, cum vrem să le spunem. Și Omnibus, tocmai am văzut, diminuează semnificativ numărul de companii care ar trebui să le pese de sustenabilitate, cel puțin în perspectiva asta de raportare. Înainte de Omnibus, în România, peste 5.000 de companii ar trebui să treacă anul acesta, practic, printr-un proces foarte migălos de analiză de dublă materialitate. Tot timpul trebuie să stai cu ochii pe cronometru, pentru că un raport durează 6 luni să-l faci și de multe ori cu ochii pe buzunarul cu bani, pentru că costă mult. Și atunci, aparent, pentru Sustain Future, Omnibus ar trebui să fie o veste proastă, pentru că ne-a scăzut teoretic numărul de potențial clienți, dar în realitate eu nu cred că e așa. Iar cred că Omnibus chiar poate să fie o veste bună, deoarece acum se vede cu ochiul liber diferența dintre două lucruri. Partea de conformare, și anume sustenabilitatea impusă cu forță de către autorități. Facem această raportare super stufoasă pentru că trebuie să-i arăt organului de control ceva. Și partea de competitivitate, și anume facem acest proces pentru că noi, ca firmă, am avea ceva de câștigat. Iar o să intrăm în pâine puțin în minutele următoare, iar sustenabilitatea, când te apuci de ea, vestea bună este că îți aduce destul de multă EBITDA pe termen scurt. Mai merită să spun ceva și este un exemplu personal. Îmi amintesc că m-a întrebat un prieten la sfârșitul carierei mele de bancher de ce nu mai îmi place să lucrez în bancă. Și răspunsul meu este că jumătate din timp făceam muncă de conformare. Pentru că a apărut foarte multă legislație, nu știu, am văzut deja pe slide-ul Luminiței mai devreme, cunoașterea clientelei, regulamentul împotriva spălării banilor, GDPR și așa mai departe. Și problema fundamentală, cred, a mediului de afaceri, în care personal încă mă regăsesc, cu toate rapoartele și raportările către autorități, este că e văzută ca o pierdere de timp din anumite puncte de vedere. Și iar dacă mai e și ghinionul să interacționezi cu politicieni sau aparat administrativ de stat mai puțin pregătiți sau, de ce nu, în anumite situații chiar corupt, atunci pentru un businessman raportarea suplimentară este un, nu știu cum să o numim, Luminița, cât de mult avem voie să folosim cuvântul non-academic, pain in the ass. Da. Pentru că în timpul ăsta, realmente, un om de afaceri poate să mai facă niște bani. Acum, retrospectiv, dacă mă uit la cadrul de reglementare suplimentar care a apărut în bănci, acum când mă uit la el, cred că a fost un lucru foarte bun. Și e ciudat să fac o asemenea afirmație. Mai mult decât atât, ca profesionist, cred că odată cu creșterea complexității reglementării a fost o perioadă în care eu am învățat enorm. Și se poate spune, fără exagerare, că am devenit un bancher mai bun. Și am mai aflat încă un lucru absolut incredibil. Chiar dacă băncile în care lucrasem eu fuseseră corecte, nu aveau încălcări de conduită etică, trebuie să ne uităm la adevăr și să vedem că în alte părți erau multe bănci care făceau lucruri dubioase. Iar reglementarea împotriva spălării banilor, de exemplu, a generat clar niște muncă suplimentară în mediul de afaceri și în bănci, însă, apropo de ce spunea Luminița, a făcut foarte mult bine. Pentru că, da, a tăiat profiturile unor bănci, dar te-ai asigurat că violatorilor,
teroriștilor, traficanților de arme, le-a fost mai complicată posibilitatea de a face business. Și acum, întorcându-mă din nou la ce anume trebuie să reglementăm, nu trebuie să reglementăm absolut tot. Însă în anumite domenii, unde răul creat de niște jucători non-etici este mare, reglementarea nu este doar utilă. Reglementarea este, din multe puncte de vedere, necesară. Iar acum, întorcându-ne la CSRD, la Omnibus, eu înțeleg foarte clar și am vorbit cu extrem de mulți directori generali de companii, directori financiari de companii, specialiști în zona de ESG și sustenabilitate. Și cred că sunt 3 motive pe care merită să le subliniem împreună și o să trecem printre ele. 3 motive pentru care cred că Omnibusul în esență este o veste bună și o să finalizăm cu 3 chestiuni pe care eu, dacă aș fi din nou CEO în orice altă companie, le-aș face. Acum, ce anume merită să luăm din ele și să vedem ce e de aplicat, vă rămâne decizia numai și numai dumneavoastră. Dar ce cred că s-a întâmplat odată cu apariția CSRD-ului este că în primul rând, companiile au început să înțeleagă cât de mulți bani pot pierde. Și zona de risk management și directorii financiari, cu care noi interacționăm foarte, foarte mult, au fost primele funcții din companii, de obicei erau și parte din bordul executiv, care s-au prins cât de mare este impactul financiar. Și dacă ai ocazia să faci niște cursuri bune ca să înțelegi de fapt ce înseamnă sustenabilitatea, reziliența, CSRD-ul, ESG-ul și cum se încrucișează legislația cu alte legi din Pactul European, directorii financiari au înțeles imediat că vorbim de foarte mulți bani care pur și simplu pot dispărea din profitul companiei sau din valoarea activelor. Ceea ce afectează în primul rând, și este prima idee pe care merită să o subliniem, de felul în care noi implementăm de fapt toate aceste subiecte în modelul operațional și în strategie, depinde valoarea contabilă a unei companii, ceea ce în engleză pompos se numește valuation. Indiferent cum calculăm valuation-ul și sunt nenumărate modalități, dacă este să fim foarte onești, sunt 2 mari și late. Una este ca valoare a activului net, folosind tot felul de discounted cash flows. Alta poate să fie ca, multiplicator de posibile EBITDA. Iar CSRD-ul este pentru prima dată când pune pe masă un standard de sustenabilitate. Așa cum ai standardul contabil, ai un standard în care îți arată cum, cu alte cuvinte, îți dă ție un, hai să-l numim, poate exagerat, un tool de calcul. Iar directorii financiari și cei din risk management, când au început să facă calcule, potențiala pierdere financiară poate fi foarte, foarte mare. Pe de altă parte, mi-a plăcut foarte mult, și ăsta este în general discursul pe care îl avem la cursuri, că interesul dumneavoastră pare mai degrabă în zona de creștere a competitivității. Pentru că există și potențiale câștiguri financiare, multe oportunități. Deși departamentul de risk management de obicei vrea mai întâi să nu piardă bani până să câștige. Și mai e o veste bună, pentru că toate exemplele în care noi am fost intersectați, mai ales în și sunt mulți dintre dumneavoastră care operează în energie, în construcții, în agricultură, într-o grămadă de industrie, pe termen scurt, aplicând aceste lucruri, poți face semnificativă multă EBITDA, în special prin economii de costuri. Acum, ăsta am zis că e primul lucru, și anume partea că, mai ales zona financiară, a conștientizat despre câți bani vorbim, pe de o parte, ca potențialitate de pierdere și pe de altă parte, ca potențialitate de câștig. Al doilea lucru pe care cred că Omnibusul îl face bun este că degrevează puțin stresul de pe umerii companiilor care trebuiau să raporteze imediat. Pentru că firmele mărturisesc că s-au speriat pe bună dreptate de volumul de muncă care este absolut uriaș. Și acum să nu ne mințim, orice companie e disperată să țină sub control numărul de noi angajați. În plus, munca asta avea nevoie de dezvoltări noi în sistemele interne de management și aplicațiile informatice. Și, din nou, nimeni nu vrea să vorbească cu departamentul IT, care oricum ne dezvoltă târziu aplicațiile și durează ceva timp pentru asta. Dar problema e că volumul de muncă e și mai mare deoarece firmele de multe ori nu au pur și simplu informația solicitată să se raporteze. În sensul că firmele nu măsoară și nu stochează datele. Când eram CEO, de exemplu, nu am măsurat în viața mea câtă energie verde folosesc în producție din totală energie și nici care e valoarea emisiilor. Nici măcar emisiile de scop 1 și 2, dar pe cele de 3 din value chain.
Asta înseamnă că nu poți scoate raportul ăsta apăsând niște butoane care, nu știu, scot datele din sistem, trebuie să construiești baze de date noi și să scrii proceduri noi de colectare a datelor pe viitor și asta, doamnelor și domnilor, chiar e multă muncă. Al treilea lucru și ultimul, apropo de ce cred că această amânare este un lucru bun, este că de fapt firmele au început să se prindă că de fapt acesta nu e de fapt un raport. CSRD-ul îți pune o oglindă în față și te pune să privești realitatea așa cum este și este posibil, cu toată onestitatea, să descoperim chestii mai puțin plăcute despre afacerile noastre. Pentru că descoperim că fără să vrem, fără să ne gândim, fără să avem imaginea întregului sistem, e posibil să realizăm ceva neașteptat și anume să descoperim că business-ul nostru de care suntem mândri poate face, fără să vrem, destul sau câteodată foarte mult rău. Iar acest rău începe să coste bani. Anul trecut, de exemplu, am avut la cursurile Sustain Future circa 2000 de participanți, foarte mulți directori financiari, bancheri și antreprenori de companii medii și mari, iar în vasta lor majoritate ei nu conștientizau dimensiunea externalităților negative. Și cât de mulți bani costă chestia asta, cine le plătește astăzi, cum parte din sumele astea se întorc de fapt în bilanțurile proprii și le diminuează fie valoarea activelor, fie profitul. Și că în același timp se poate face ca și companie foarte multă EBITDA în continuare, doar că este posibil să fie necesar să schimbăm niște chestiuni importante în modelul de afaceri. Și acum, cinstit vorbind, lucrul ăsta este chiar de speriat pentru că asta presupune un proces laborios, strategic și de cele mai multe ori, din nou, să fim foarte onești, sunt decizii dificil de luat. Acum, firmele deștepte au înțeles că toată revizitarea modelului de business este musai de făcut oricum, mai devreme sau mai târziu. Și de asta se și bucură că au 2 ani în plus până să fie obligate să și arate public, transparent, prin raportare, ce au de gând să facă. Firmele mai puțin istețe au pus subiectul în sertar și opinia mea este că se pierde de 2 ori. Pe de o parte, nu salvăm niște bani din OPEX pe termen scurt și, exemplu simplu, nu își instalează panouri fotovoltaice pe acoperișul halelor de producție, ceea ce îl face mai puțin competitive și plătesc energia mai scump decât concurenții. Luminița a povestit despre taxele de carbon și poate în Q&A o să avem timp să intrăm în detalii, dar de fapt asta înseamnă bani. Și poți să economisești bani pur și simplu schimbându-ți simplu furnizorul de electricitate dacă nu ai spațiu să-ți pui panouri fotovoltaice. Iar pe termen mediu, al doilea lucru, pierdem competitivitate în foarte multe locuri și totul îi costă mai mult, inclusiv costul finanțării. Amintiți-vă că eu am fost 25 de ani bancher și am o grămadă de informații de ceea ce se întâmplă în bănci, predăm în 6-7 bănci din România, iar gândiți-vă că în Uniunea Europeană deja creditele maro sunt cu 30% mai scump decât cele verzi. Iar apropo de prețul carbonului în Europa, e cam 80 de euro, probabil în opinia mea de câteva ori bine sub prețul real și este evident că toate statele lumii vor crește prețul ăsta, mai ales că astăzi diferența e suportată de guverne care e suficient să deschidem o prezentare de macroeconomie să vedem cât de îndatorate sunt. Se estimează că în 2030 va fi în 2040 350 de euro pe ton. Da, și creșterea, din păcate, adică, din fericire, în anumite puncte de vedere, apropo de costul inactivității de care vorbea Simona, o să aibă loc în etape, adică va crește și anul ăsta, și anul viitor, și în perioada următoare. Mai e o chestiune apropo de costul inactivității pe care trebuie neapărat să-l spun, pentru că și îl spunem foarte des la cursurile noastre. Eu aud foarte des expresia asta, să salvăm planeta și cu toată onestitatea, planeta nu are nevoie să fie salvată. Chiar nu are nevoie. Planeta o doare exact în cot. Dacă afară sunt 400 de grade Celsius, se învârte absolut liniștită. Deci problema nu e cu să salvăm planeta, nu vorbește nimeni despre sănătatea planetei. De fapt, noi vorbim despre noi și despre capacitatea noastră de a trăi bine și de a face business profitabil în condițiile astea, în contextul în care, din nou, cum zice englezul, there is no real good business on a disturbed planet. Simona a pomenit despre firmele de asigurări unde noi predăm destul de mult și care sunt foarte stresate. Și ai pomenit despre, nu știu, coastele americane, Florida, California, unde nu mai poți să-ți iei credit ipotecar ca persoană fizică. Nu-ți poți lua ipotecar pentru că nu mai vrea nimeni să-ți asigure
casa. Iar în România, ca să ne întoarcem cu picioarele pe pământ, poate că lumea știe foarte puțin, știe despre, nu știu, cât de grozavă e seceta în sudul Spaniei, dar o să rămână neplăcut surprinsă că în România seceta e mai aspră decât în Spania. Și dacă nu mă înșel, din 41 de județe care sunt în țară, Banca Națională are publicațiile astea trimestrial, 32 sunt la risc mediu și sever de secetă, în contextul în care noi tocmai am fost săptămâna trecută în nord-estul Moldovei și antreprenorii din sălile unde țineam cursul ne spuneau că deja descoperă că nu mai găsesc apă, dacă, nu știu, acum 5 ani de zile găseai apă la nu știu câți metri, astăzi trebuie să mergi mult, mult mai jos. Și sunt deșertificări întregi ale solului. România, de fapt, este în top 3 din Uniunea Europeană, cele mai afectate țări de secetă. Și apropo de asigurători, România este una dintre țările în care tu, ca agricultor, nu mai ai nicio șansă să găsești, de fapt, asigurare de risc împotriva secetei de vreo 2 ani de zile. Bancherii, de asemenea, încep să aloce bani către acele activități economice care sunt verzi și mai puține maro, dincolo de costul creditului. Există anumite activități economice pentru care realmente nu mai poți obține finanțare. Nu în toate băncile astăzi, doar într-o parte, dar gradual lucrurile astea se schimbă peste tot, iar toate aceste riscuri, fie că țin din zona de mediu, fie că țin din zona socială, fie că țin din zona de guvernanță, se integrează, o parte deja s-au integrat, altele urmează să se integreze în scoring-ul, în rating-ul companiilor în momentul în care tu vii să soliciți credit. De asta spuneam că în anumite situații, categoric, riscurile ESG influențează calitatea creditelor, calitatea garanțiilor și îți impactează atât costul finanțării, cât pur și simplu în anumite situații chiar accesul la bani. Acum, am vorbit despre de ce cred că Omnibus este foarte bun. Aș mai spune doar 3 lucruri legate de ce aș face eu dacă astăzi aș mai fi CEO de multinațională și pentru că, din nou, trebuie să fim foarte, foarte tranșanți. Nu le poți face pe toate deodată. De aceea, cred că analiza de dublă materialitate este esențială pentru că ne arată adevărul la care nu prea eram obișnuiți să ne uităm. Și faptul că Omnibus ne pune 2 ani de amânare până când va trebui să punem subiectul transparent pe masă e o veste bună. Dar n-aș vrea să ne amăgim. Deja viața noastră s-a schimbat odată cu apariția standardului SRS, European Sustainability Reporting Standard, care, așa cum spuneam, îți dă, la fel cum e standardul contabil, dacă vrei, îți dă o variantă în care tu să te uiți cu ochi critic asupra activității tale și de asta spuneam că indiferent de specificul companiei, indiferent de dimensiunea companiei, ce cred eu că e necesar să se facă în perioada următoare sunt 3 lucruri minime. În primul și în primul rând, cred că este musai pentru absolut orice companie să măsurăm emisiile de carbon ale firmei și, atenție, aici nu este vorba doar de scop 1, adică activitățile pe care le fac eu în perimetrul companiei mele, și scop 2, felul de unde mi iau electricitatea, căldura și alte forme de tipologii de energie care intră în scop 2, ci foarte important este scopul 3, și anume tot lanțul valoric în zona de amonte și în zona de aval. Indiferent dacă ești firmă mică sau mare, nu ai cum să diminuezi costurile operaționale dacă nu măsori emisiile. Și aici, Stratos chiar cred că poate ajuta. Vreți să folosiți alt furnizor, nicio problemă, dar aș pune deoparte, nu știu, 7.000 de euro sau cât o costa ca să facem măsurătorile astea. Iar după ce măsori, poți face o serie de îmbunătățiri rapide. Fie că instalezi panouri fotovoltaice, fie că schimbi furnizorul de electricitate ca să te asiguri că nu mai cumperi energie care să conțină emisii de carbon, deoarece asta te costă bani. Astăzi cât te costă, iar în viitor ar cât mai mult. Deci numărul 1 are legătură cu măsurarea emisiilor de carbon. Al doilea lucru pe care cred că este foarte relevant să-l facă orice companie, încă o dată, indiferent de dimensiune, indiferent de specificul activității, indiferent de sector, este să facă analiza de dublă materialitate. Să o facă serios, dar nu ca pe un exercițiu de raportare. Rămâne la noi în curte. O facem, nu o povestim în exterior, decât dacă vrem să raportăm voluntar, dar trebuie făcută cinstit cu noi înșine.
E posibil să fie, pentru că aici analiza asta de materialitate îmi arată atât riscurile, cât și oportunitățile. Îmi arată, pe de o parte, care sunt lucrurile rele pe care le fac în exterior și cum mă poate impacta asta în zona în care mă doare cel mai tare, și anume în contul de profit și pierderi, în balanță, în cash flow, și în același timp îmi arată, dincolo de riscurile financiare, ce fel de oportunități concrete am. Iar analiza asta ar trebui făcută serios. E foarte probabil să aveți nevoie să apelați la un consultant în primul an, dar din anul 2 cred că dacă business-ul nu este extrem de complex, se poate face direct în companie, ceea ce mă duce de fapt la numărul 3, care spuneam că sunt 3 lucruri pe care cred că merită să facă companiile. Iar al treilea lucru are legătură cu training-ul, are legătură cu încercarea de a înțelege toată complexitatea sustenabilității. Și este nevoie de cursuri pentru comitetul executiv, pentru echipele de middle management și pentru general staff, pentru angajații de rând. Nu doar că este o corelație mare între aceste cursuri, dacă sunt bune încă o dată, dacă sunt vorbite pe șleau, dacă sunt încă o dată făcute dintr-o perspectivă antreprenorială în care să nu te uiți la subiectele astea ca un expert, ci să încerci să vezi what's in it for me, cum mă pot impacta, cum pot într-un fel sau altul jongla între riscurile astea care poate să apară, cum poate să-mi crească reziliența și cum pot să câștig ceva din chestia asta. Există o corelație mare între cursuri făcute și creșterea inovației în firmă. Inclusiv multă inovație s-a făcut tocmai din cursuri făcute nu doar pentru comitetul executiv și echipele de management, de unde este firesc să se înceapă, ci și din angajații care sunt implicați direct în anumite procese operaționale, care te pot ajuta în inovația asta, fie să economisești bani, fie să deschizi linii noi de venituri, și vei avea plăcuta surprindere să vezi concret că prin această educație nu doar că poți optimiza procese și poți economisi bani în zone în care nu te-ai fi așteptat, dar apar o grămadă de lucruri noi la care pur și simplu, cum zicea Simona, în vâltoarea de zi cu zi, nu ai timpul efectiv să te uiți la ele. Acum, după ce am făcut cele 3 lucruri, și anume măsurare de emisii, o analiză de dublă materialitate corect și cinstit făcută pentru noi, chiar dacă nu mai arătăm la alții. Bun, și dublă realitate. Uite, și dublă realitate, că te bagă într-o realitate la care nu te uiți adevărat. Dacă ne-a plictisit și a intrat prea mult așa dublă materialitate, e bună dublă realitate. Chiar dublă materialitate care îți dă o realitate în plenitudinea ei, ca să zic așa. Da, deci, da, emisii, dublă realitate și training, educație. După ce ai făcut toate lucrurile astea, în prima parte, vei înțelege și mai multe despre cât de multă nevoie, de fapt, ai să modifici gradual, pentru că nicio schimbare nu se face efectiv peste noapte, în modelul de afaceri, lucruri, astfel încât să ai parte de un risk management mai bun decât ai astăzi, adică să pierzi mai puțin bani, și să descoperi avantaje competitive față de concurenți, care să te ajute nu doar să-ți crești reziliența, ci să faci bani mai mulți a la lung. Cam atât am avut să zic, Luminița, Simona, dar suntem mai mult decât deschiși în zona de întrebări și răspunsuri dacă putem ajuta. Mulțumesc! Ai ridicat, mulțumim tare mult, Codruț, ai ridicat o chestiune care m-a dus cu gândul, ai zis de standarde contabile. Și mi-a venit în minte o paralelă cu standardele de raportare financiară. Imaginați-vă ce ar însemna să nu avem aceste standarde acum. La fel, cumva, și ele au avut un traseu dificil. Dacă nu mă înșel, ele au început la nivel internațional prin 1970. În mai multe etape. A fost mai întâi la începutul anilor 1900, apoi s-au schimbat gradual și Luminița se schimbă și astăzi. Și acum, din nou, nu știu dacă e neapărat rolul acestei conferințe, dar toți directorii financiari, știu că în sală nu sunt, în webinar, nu sunt în marea majoritate directori financiari, dar directorii financiari știu că IFRS este zeița tuturor standardelor financiare, iar IFRS-ul are propriul standard de sustenabilitate din care Uniunea Europeană s-a inspirat semnificativ pe zona de materialitate financiară. A doua sursă de inspirație pentru standardul SRS este GRI-ul, care
acoperă partea de materialitate de impact, da? Dubla materialitate are materialitate de impact, ce fac eu în exterior, lucruri care poate să creeze externalități negative și se pot întoarce asupra mea prin materialitatea financiară care să-mi afecteze, de fapt, contul de profit și pierderi, balanța și cash flow. Dar întorcându-mi la IFRS, se schimbă foarte multe lucruri, inclusiv în direcția asta. Dar ăsta este, cred că, subiectul unui webinar în sine, apropo de... Da. Pe care să-l faci tu să ne inviți pe noi, să fim noi invitați. Mare drag, mare drag. Mulțumesc încă o dată de invitație. Da. Sustain Future și Stratos colaborează foarte bine. Da, mulțumim tare mult. Pentru că văd că a trecut o oră jumate și avem timp până la ora 12, vă mai deranjez cu o întrebare. Vă invit să reflectați sincer cât se poate, așa, mă rog, reflexia durează mai mult, probabil că o să fie o temă și pentru acasă, dar măcar un pic, așa, dacă puteți să ne mai răspundeți la o ultimă întrebare cu ce variantă simțiți că vă reprezintă, să zic, cel mai bine. După tot ce am discutat, o să mai avem o ultimă întrebare. Întrebarea aceasta 4. După care o să ne uităm noi la întrebările care ne-au fost puse. Din câte am văzut, au fost vreo 2 sau 3. Foarte ușor ne-ați dat. Foarte ușor ne-ați dat. Adică nicio provocare, nimic așa. Dar poate ne scrieți ulterior, acum că ne-ați cunoscut mai bine și ați văzut, sper că suntem niște elevi conștiincioși și poate veți fi profesori mai critici și mai, să zic, să ridicați mai mult ștacheta. Ne puteți scrie și pe mail oricând. Așteptăm întâi să vedem cum arată răspunsurile dumneavoastră, după care o să ne uităm și noi să vedem ce întrebări au fost puse. Luminița, doar o secundă, pentru că până lumea votează, am observat pe unul dintre slide-uri anterioare subiectul de economie circulară, da. Unde, iară, cred că este o super oportunitate pentru orice companie din România, în contextul în care circularitatea în economia românească este estimată la 1%. Da? Față de, nu știu, nu vreau să mă raportez la Danemarca, unde e spre 50%. Media europeană e 13-14%. Da, dar ai țări, deci media europeană este 15%, ceea ce înseamnă că noi, față de 1%, înseamnă că aici e o zonă în care putem face o grămadă de bani și ne putem crea o grămadă de avantaje competitive și ne putem diminua de asemenea o serie de riscuri, dar pe de altă parte sunt țări care au ajuns la 50% și merită spus că și în România există, de exemplu, comunități, anumite orașe, care comunitatea plus cetățenii plus firmele din oraș sunt semnificativ ca procent peste nivelul Uniunii Europene, ceea ce din nou îți arată că, de aia spuneam că firmele deștepte deja au început să identifice o serie de oportunități care sunt semnificative, dar pentru asta trebuie să înțelegi de fapt cum se îmbracă tot sistemul și care sunt zonele în care, odată ce ai înțeles, odată ce ai măsurat emisii, odată ce ai făcut analiza de dublă materialitate, realmente poți să și identifici zone în care poți să faci EBITDA suplimentară. Nu știu dacă are un sens ce zic Simo și Luminița. Da. Are foarte mare sens. Noi care suntem în subiectul acesta și știm că există și o strategie pentru economie circulară a României și un plan de acțiune, suntem mai mult decât conștiente. Acum, într-adevăr, este o chestie și cu acest subiect de mai multă diseminare, engagement, mai mult parteneriate, mai mult să se afle. Și cu cât crește această rețea de companii care schimbă modelul de business de la linear la circular, cu atât o să se vadă din ce în ce mai mult efectele pozitive, da? Nu știu, vorbim de simbioză industrială, nu știu, o companie care face perdele, resturile le poate, știu exemplu clar, Ikea preia și le folosește pentru saltele, pentru canapele, pentru și așa mai departe. Și sunt niște costuri, știu exemple din agricultură, în care agricultori mari care folosesc de la ferme îngrășăminte. Și în zona de construcție e foarte mult. Și tu vorbești foarte mult despre perspectiva sistemului, dar dacă de multe ori pe mine, probabil că mintea de business, mintea antreprenorială, eu mă uit foarte mult
din perspectiva companiei, care în perspectiva companiei, pe chestii pe care ieri scoteai bani din buzunar ca să scapi de lucruri, astăzi primești bani din buzunar de la alții în ideea în care ai făcut, de fapt, ai crescut acest nivel de circularitate sau, de asemenea, în interiorul companiei poți să economisești foarte mulți bani uitându-te, de fapt, foarte atent pe proces și identificând acele zone în care, de fapt, economia este liniară și nu circulară. Cum este și la ambalaje, de asemenea. Adică cu cât reduci tu supraambalarea aceea, ambalajele și toate cu multe straturi, spune și un pic de aluminiu, toate astea sunt costuri. Da? Și revenim la competitivitate. Adică, ok, sunt costuri pe care le plătim noi, cetățenii de rând, dar și compania are de suferit. Iar sperăm că și în România o să înceapă din ce în ce mai mult. Oamenii, cel puțin în alte țări, sunt foarte atenți. Adică avem o rețea de, să zic așa, oameni preocupați de subiectul acesta care spun, noi vedem oameni în magazin cum se uită la ambalaj și văd cu cât e mai pompos, etichete peste, nu-l mai cumpăr. Pur și simplu. Dar nu e numai despre asta, pentru că acum hai să nu ne mințim încă o dată. Trebuie să fim foarte onești. Iar România, segmentul de cetățeni care consumă, urăsc termenul de consumatori, nu suntem niște văcuțe care consumăm, sunt niște cetățeni care avem niște nevoi și din cauza asta cumpărăm lucruri. Segmentul de consumatori încă este interesat de prețuri mici și nu aș vrea să pozăm în niște idealiști. Dar, de exemplu, noi lucrăm cu cele mai mari firme de cercetare de piață la nivel mondial și care operează și în România și mă uit foarte des pe research-uri concrete făcute de piața românească, iar ceea ce spui tu este extraordinar de relevant deja ca și procent de creștere și în România, nu neapărat, deci mai degrabă în sensul de penalizare, mai ales a celor care folosesc ambalaje în exces și mai ales ambalaje de plastic. Adică chiar dacă probabil nu ajungem, cum spui tu, cum e în Danemarca sau în Franța, în care ăsta este un driver principal de cumpărare a unui produs. La noi, deocamdată, se crește foarte mult și, din nou, oricine e interesat poate să ne scrie, îi putem ajuta cu mare drag să îi punem în legătură în ideea asta de a vedea cercetarea de piață, dar crește populația care te penalizează și pur și simplu nu mai cumpără și cumpără de la un concurent. Acum încep să se polarizeze și generațiile. Da? Deci generațiile mai tinere se uită la chestia asta. Generațiile, la fel, citeam un studiu foarte interesant făcut la nivel global. Generațiile tinere, generația Z, preferă să lucreze, 85% din ei preferă să lucreze, deci un procent uriaș, într-o companie care este așezată pe aceste principii de responsabilitate, să evităm cuvântul sustenabilitate, da? Chiar pe un salariu mai mic decât într-o companie care, nu știu, poluează excesiv, care nu se îngrijește de subiectele acestea. Avem aici rezultatul și mă bucur enorm să văd că preferința după acest webinar, sau mă rog, poate era și înainte, dar sperăm că după acest webinar să fie o credință sau o părere mai educată, mai documentată, mai, nu știu, asumată. Și răspunsul preferat de participanți este că este clar că sustenabilitatea nu este doar conformare, ci o investiție în competitivitate pe termen lung. Un alt răspuns, al doilea răspuns, care este și el la fel de, să spun așa, valid și corect, înțelegem că trebuie să ne informăm și să integrăm toată legislația conexă, nu doar CSRD-ul. Și nimeni nu a răspuns că credem că putem pune sustenabilitatea pe pauză și să ne concentrăm pe alte priorități. Asta este o bucurie pentru noi. În primul și în primul rând sperăm că nu ne-am pierdut timpul, nici noi, nici dumneavoastră, în această interacțiune pe care am avut-o, având această concluzie. Adică ne întărește faptul că a fost de bun augur această întâlnire. Aș vrea să ne uităm la întrebări cu acordul vostru. Sunt 3 întrebări. O să și spuneam, se uită Simona și probabil că tot ea și răspunde sau îi adresează
și lui Codruț. O întrebare, spune-ne tu, Simo, ca să mai iau un răgaz să beau un pic de apă. Încă nu sunt foarte multe întrebări, văd că sunt doar 3 și parcurgându-le cumva văd că toate fac referire un pic la domeniul de aplicare. O să le iau în ordine. O primă întrebare ne cere să spunem dacă pentru o companie care are sub 250 de salariați, dar care depășește celelalte două criterii financiare, da? Cifra de afaceri total active, având ca asociat unic firma mamă ce depășește totuși toate cele 3 criterii, intrăm, înțeleg, în amânarea raportării pentru 2028. Da. Chiar dacă, indiferent, sunteți voi ca și companie sau compania mamă care depășește aceste criterii, în acest moment aveți un răgaz de 2 ani, singura excepție fiind, pentru că nu văd menționat în întrebare, dacă sunteți listat la bursă sau sunteți companii de stat. Da? Dacă sunteți una dintre astea două, va trebui în continuare să faceți raportarea. Însă dacă sunteți pur și simplu SRL SA reglementați de Ministerul Finanțelor, atunci practic amânarea raportării se face cu 2 ani, așa cum o vedem acum, mai ales că ea deja a fost și votată. Simo, iartă-mă o secundă, că e o nuanță în întrebare și e o nuanță pe care o aud foarte, foarte des din mediul de afaceri și nuanța sună așa. Dacă CSRD Omnibus nu se transpune până la sfârșitul anului 2025, atunci suntem obligați local să raportăm conform cerințelor vechi? Pe următoarea întrebare. Da. Scuze-mă, da. Nu, da, putem interveni și putem completa ca răspunsul Simonei Codruț, ori de adică... Exact, da. Nu, sau, într-adevăr, spuneam că toate întrebările fac referire la domeniul de aplicare. Următoarea întrebare care vine cumva de la aceeași persoană în continuare este dacă se va transpune și în legislația națională în cursul acestui an excepția. Da. Asta este dorința Uniunii Europene, ei se grăbesc, de aceea au și votat amânarea la începutul lunii aprilie și își doresc să o vadă transpusă în legislația națională până la finalul acestui an. Deci, practic, toate companiile vor avea acest răgaz de 2 ani să se pregătească. Este aplicabil tuturor. Să vedem. O altă întrebare. Le luăm în ordine tot așa, în ordinea venită. Avem o întrebare de la doamna Miruna Toma și dacă în acest moment trebuie să raportăm în 2026 pentru 2025 pe CSRD, dar conform Omnibus nu ne mai încadrăm pentru că avem sub 1000 de angajați, se menține obligația de raportare până când vor fi transpuse prevederile Omnibus? Da. Aici aș vrea să vin și eu în completare. Primim această întrebare frecvent și ideea este, da, nu putem ști 100% ce se va întâmpla în România. Chiar nu putem să știm lucrul acesta. Pentru aceea, noi exact recomandăm ca să vin în continuarea celor spuse de Codruț, care el a spus din perspectivă de business. Eu spun acum din realitatea și din ceea ce ni se întâmplă nouă și chiar de la parteneri cu care am început acest proces la începutul anului sau la sfârșitul anului trecut. Și încurajarea, recomandarea este, pe lângă, da, trebuie să fim atenți la ce se întâmplă în peisajul legislativ, dar tocmai asta spunem, să se înceapă cu această dublă materialitate, să se efectueze această analiză a dublei materialități, partea de amprentă de carbon, care oricum și dacă sunt făcute, adică ele sunt bune făcute, ca să spun așa, adică și dacă nu mai trebuie făcută raportarea, sunt două componente, a spus și Codruț lucrul acesta, sunt două componente foarte importante pentru business, indiferent că există sau nu există CSR. Și atunci, și dacă va exista raportare, să zicem, nu știu, vrea România să fie, nu știu, altfel sau ceva, se întâmplă, ceva, nu știu, dispare Ursula, vine altă Ursula, nu știu ce se întâmplă, vine alt raport, Draghi 2, nu știu. Atunci ai făcut niște pași. S-au făcut niște pași și practic tu ai o bucată consistentă de carne din care să faci
ceva de mâncare totuși de Crăciun și să poți să faci raportarea la începutul anului următor. Asta este ceea ce noi recomandăm. Și mai este o întrebare, Simon, mă reîntorc la tine. Da, avem o întrebare de la doamna Crețu Olga, care ne spune: dacă compania mamă la nivel de grup raportează conform noilor cerințe CSRD Omnibus cu sediul în alt stat membru al Uniunii Europene, în România, la nivel local, suntem obligați să raportăm separat? Și dacă CSRD Omnibus nu se transpune până la sfârșitul anului 2025, atunci suntem obligați să raportăm conform cerințelor vechi de plus 500 de angajați și 50 de milioane? Și o altă întrebare ar fi dacă în România suntem un grup de companii, raportăm separat pentru fiecare companie sau putem avea o raportare consolidată? Cum decidem acest subiect? Văd aici mai multe răspunsuri un pic structurate. În primul și în primul rând o luăm dacă compania mamă raportează la nivel de grup. Să spunem că avem o companie mamă care este în Franța și în România avem o sucursală, o filială, indiferent de ce situație este. Atunci, dacă compania mamă raportează conform cerințelor din CSRD și conform standardului de sustenabilitate, noi nu suntem obligați să facem raportarea local. Avem însă obligația ca atunci când compania mamă raportează să transmitem și noi informațiile locale. Adică acel raport de sustenabilitate al companiei mamă trebuie să facă referire și la ceea ce se întâmplă în România. Deci, practic, o să raportăm consolidat dacă această decizie a fost luată la nivel de grup. Și sunt și companii, și le știm, eu am lucrat mulți ani în domeniul de retail, sunt companii care au decis să-și facă propriul raport de țară, pentru că de regulă cele consolidate nu enumeră, mai ales dacă au multe filiale subsidiare și așa mai departe, nu enumeră, nu spun cu subiect și predicat, dar compania de pe teritoriul României a decis să-și facă propriul raport de sustenabilitate, considerând că poate fi, nu știu, o carte de vizită bună, mai multă transparență. Da, una e să vezi consolidat, să vezi o companie la nivel mondial, să vezi acolo cifre despre deșeuri, despre consumuri și așa mai departe, și alta este să vezi. Adică poate fiecare are mesajul lui pe care vrea să-l transmită și au făcut un raport nu foarte stufos, dar destul de relevant. Să nu uităm încă o dată că nu e doar despre raportare, iar acele lucruri sunt esențiale pentru managementul local. Indiferent dacă, evident că la headquarter îmi cer o serie de informații. Unele le pot calcula în mod centralizat, eu nu mă adaug datele brute și mi se calculează acolo, altele mi se cer să le calculez local. Dar, și am văzut multe situații în care în primul an compania din România a zis perfect, faceți-le voi la nivel central, mai ales că vorbim de companii mari care deja au trebuit să raporteze și s-au prins la nivel local că e necesar să avem informațiile astea pentru noi, pentru că toate argumentele de care am povestit mai devreme, putem să economisim bani sau putem să facem bani suplimentari și înțelegem mult mai multe lucruri odată ce avem informația la noi, indiferent dacă raportul ăla decidem să îl publicăm voluntar sau nu. Adică tocmai că ieșisem, știu că întrebarea se referă strict la conformare, dar realitatea este că, de fapt, raportarea asta este un instrument strategic, pe românește spus. Și pe măsură ce îl înțelegem ca atare, putem și beneficia de munca pe care o facem, nu doar strict pentru conformare. Da. Ce facem dacă omnibusul nu se transpune până la finalul anului 2025? Asta este întrebarea momentului, să spun așa. Dar cred că am răspuns mai devreme. Exact, mergi înainte. Adică răspunsul pe românește este că ești obligat să raportezi. Da, exact. Și aici intervine incertitudinea politică, pentru că în cazul în care, evident că toată lumea este interesată să transpună în legislația românească, din punct de vedere național, repede chestia asta, dar dacă nu, obligația de raportare rămâne conform legal. Exact.
Și ultima întrebare, dacă avem un grup de companii, cum anume facem raportarea? Separat sau consolidat și cum ne dăm seama care dintre variante este cea mai potrivită pentru noi? Cel mai simplu este să ne punem întrebarea cum anume facem raportarea financiară. O facem consolidat la nivel de grup sau fiecare companie o face individual? Pentru că și raportarea de sustenabilitate merge pe același principiu. Dacă faci o raportare financiară consolidată, este cel mai bine să faci o raportare de sustenabilitate consolidată. În așa fel încât aceste două raportări poată merge împreună și să fie auditate împreună. Dacă faci raportări financiare individual, bineînțeles și raportarea trebuie să fie individuală pe zona de sustenabilitate. Și am mai văzut o întrebare în chat și anume, ne puteți prezenta o listă a firmelor atestate ca terță parte pentru validarea datelor? Aici mă gândesc că se face referire pe zona de validare a datelor la auditul care trebuie făcut înainte de publicarea rapoartelor. Dacă nu este așa, vă rog să ne corectați. Eu o să continui cu răspunsul în sensul acesta și vă pot spune că pentru auditarea raportului și anume validarea informațiilor pe care le includem în raport, putem discuta în primul și în primul rând cu auditorul nostru financiar să vedem dacă el poate oferi acest ajutor, acest serviciu. Pentru că în acest moment CSRD-ul a pus sarcina de auditare a informațiilor de sustenabilitate în coșul auditorului financiar. Adică nu al nostru, al Stratos. Exact. Dacă să clarificăm chestia asta. Auditorul dumneavoastră. Da. Deci, da. Deci, în primul și în primul rând discutați cu auditorul vostru financiar să vedeți dacă poate oferi acest serviciu și dacă nu, există, bineînțeles, destul de multe companii. Am observat deja zona de Big Four-uri sau companii asemănătoare celor din Big Four care oferă acest audit de sustenabilitate. Da, noi ar fi și cam imparțial să dăm noi o listă a auditorilor, dar se găsesc soluții, ca să spun așa. Cred că a răspuns doamna, că da, se referă la ce ai intuit tu, Simona. Deci ne-ați dat ușor la întrebări. Acum aș vrea să îl invit pe Codruț să spună 2-3 cuvinte de final, după care voi spune și eu 2-3 cuvinte de final. Sper să nu vorbesc mai mult de atât. Dar ca și o concluzie, și îți mulțumesc, Codruț, că ai participat. Chiar e foarte valoroasă perspectiva ta, pentru că altfel, știi cum e, lumea zice, da, dom'le, voi vorbiți din cărți, acolo citiți voi ce faceți voi, cursurile voastre, să te spălați pe creier și așa mai departe, cu toate că background-ul nostru și al meu și al Simonei nu este doar în zona aceasta de mediu. Adică am și pe mine mă preocupă zona de business, pentru că în definitiv am mai avut și alte experiențe în trecut și mi-ar plăcea să avem niște parteneriate relevante cu eventualii parteneri și pe cei pe care îi avem acum. Și da, limbajul de business e unul foarte important. De asta nici nu insistăm prea mult pe salvarea planetei sau, cum spuneai și tu, Codruț. Eu aș vrea să vă felicit în primul și în primul rând pe cei 55 de participanți care au stat, iată, aproape 2 ore, pe voi că ați făcut acest webinar și să mulțumesc pentru invitație. Cred că e un subiect fierbinte. E un subiect fierbinte în contextul în care a devenit mai puțin fierbinte dinspre zona politică. Adică politicul a zis, ok, am înțeles, dăm această amânare, facem și o simplificare, ceea ce din multe puncte de vedere, din nou cu mintea de business, cred că e în favoarea noastră ca oameni de afaceri și ca și companii. Pe de altă parte, știi cum e, subiectul deja a fost pus pe masă și în momentul în care standardul de sustenabilitate l-ai văzut, când ai înțeles de fapt ce ai de făcut,
lucrurile cred că se schimbă fundamental în felul în care facem afaceri. De asta am încercat să subliniez, pe de o parte, nu doar 3 lucruri bune pentru care cred că Omnibusul îți dă această amânare de 2 ani de zile și să ieși din perspectiva strictă a raportării către autorități, către conformare, ci de fapt să îți pui acea oglindă și să zici cum pot de fapt să firma mea să aibă ceva de câștigat din toată chestia asta și categoric ai ceva de câștigat în 2 direcții, esențiale cel puțin, valoarea contabilă intrinsecă a firmei, valuation-ul, respectiv accesul la bani și am vorbit destul de mult despre finanțarea bancară, dar se aplică de fapt accesul la 3 piețe de bani, creditul furnizor, piața de capital și, în mod evident, creditul bancar. Și, după cum spuneam, cele 3 lucruri pe care cred că orice firmă din România astăzi, indiferent de sectorul de activitate, indiferent de mărime, ar fi bine să le facă, ar fi 1. Să-și calculeze emisiile de carbon, pentru că emisiile de carbon înseamnă bani care îmi ies din buzunar și pot să le economisesc în momentul în care le măsor cum se cuvine atât scop 1 cât și scop 2, dar mai ales scop 3, și care este zona care durează cel mai mult să le calculez și am nevoie de probabil iterații multiple. Deci măsurarea emisiilor. 2. Cu toată onestitatea, hai să facem analiza de dublă materialitate pentru noi, o lăsăm în sertar pe masă la noi, nu trebuie neapărat să o publicăm. Și al 3-lea lucru, evident, necesitatea de a investi în educație, în training, nu doar la nivel de comitet executiv, la echipe de middle management, ci la nivelul întregii populații din companii. Acestea fiind zise, mulțumesc încă o dată pentru invitație și sper să fi fost utilă. Mulțumim. Aș vrea să concluzionez și eu să subliniez 3 aspecte importante. 4. În primul rând mă bucur că, așa cum ai spus și tu, Codruț, oamenii au rămas, au stat și sperăm că a fost relevantă această întâlnire. Ne gândim să facem o repetiție a ei, vedem ce se mai întâmplă cu cadrul legislativ și poate ne mai vin niște idei drăguțe, pentru că nu suntem lege 5 și nu vrem să ne erijăm doar într-un monitor legislativ. 3 aspecte importante, cu 3 idei importante mi-aș dori să rămânem cu toții. Faptul că sustenabilitatea rămâne un vector de eficiență operațională, de reducere de costuri, de acces la noi piețe, acces mai bun la finanțare, adică un vector pentru competitivitate. Companiile trebuie să trateze sustenabilitatea ca pe un risc strategic financiar, nu doar ca pe o simplă conformare. Și chiar dacă raportarea se amână, să nu uităm că riscurile climatice, riscurile reputaționale și legale ale companiilor există și cresc, sunt în creștere. Acestea sunt cele 3 mesaje cu care aș vrea să rămâneți la finalul acestei întâlniri, care chiar mi-a plăcut. Chiar m-am simțit bine și răspunsurile voastre mi-au dat așa un boost de energie. Cred că asta m-a animat așa foarte, foarte mult. Răspunsurile voastre, care este clar că nu au fost niște răspunsuri obligatorii, cumva că cineva v-a pus să le dați sau că există după aceea, sunt anonime, adică nu ne... Mulțumesc tare mult! Și uite că ne-am și încadrat în timp, chiar cu 6 minute mai devreme. Vă doresc poftă bună, am trecut de cafea, vine prânzul. O zi frumoasă tuturor și ne revedem, ne reauzim. Lumea e mică. Mulțumim, da, și într-adevăr alte întrebări se pot pune în mod evident pe mail ulterior. E nevoie să se digere informația. Mulțumim foarte mult încă o dată. O zi frumoasă. Mulțumim foarte mult. La revedere! La revedere!